Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc în primul rând cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac citirea pentru energia momentului prezent, să vedem ce mesaje noi ne apar. Suntem toți parte dintr-un întreg, dintr-o conștiință supremă. Veniți aici să experimentăm viața. În consecință, vă rog pe toți să luați de aici doar mesajele cu care rezonați, cu gânduri bune din partea mea, pentru fiecare dintre voi și cu mulțumire. Vă mulțumesc tare mult pentru tot, pentru suport, dar în primul și în primul rând pentru că aveți intenția de a vă vindeca. Primul mesaj pentru voi, dragii mei, în toate cele în viața voastră, transformare și schimbare. Lezne de înțeles de ce a ieșit această carte, pentru că, vă reamintesc ce am spus și în clipurile trecute, lumea în care trăim trece prin schimbări majore și rapide, în fața ochilor noștri, îndrăznesc să spun adormiți. Schimbări și transformări, mai ales în zona de relații, mai ales la nivel de relații. Relații avem și noi, eu cu voi, este tot o relație interpersonală, relații avem și cu vecinii de bloc, relații avem și cu vecinii de lângă casa noastră, și cu colegii de serviciu, și cu partenerii de viață, cu absolut toată lumea cu care intrăm în contact unul la unul. Aici una dintre pisicuțe are un fluturaș atașat, indiciu clar că într-una din relațiile voastre apar transformări. Prin intenție am un element de bâtă aici, de lemn sfânt, de putere lăuntrică. Este o putere invocată aici. Ați invocat schimbarea prin ceea ce ați emis voi. Oamenii au un singur dușman, așa cum spunea și Jung, și anume omul însuși. Singurul lucru pe care îl putem controla este mintea, gândurile, cum gândim, acțiunile noastre sau ce facem și emoțiile noastre sau cum reacționăm. Asta înseamnă aliniere, trup, minte, suflet sau triada. Este tot ce putem controla, doar pe noi. Noi, sufletul nostru și atât. Oricât de mult am încercat să schimbăm lucrurile în viața noastră, nu putem decât la noi. Mai departe, avem recunoștință și mulțumire. Recunoștință și mulțumire. Cineva vă este recunoscător și totodată voi este recomandat să fiți recunoscători pentru fiecare lucru mărunt și micuț pe care îl aveți în viața voastră. Pentru că, uite așa, într-un moment de criză în general ne dăm seama cât de important este de fapt totul, de la curentul electric până la apa pe care o bem. Intuiția vă este ascuțită, ascultați-o, prima voce, primul gând. Vedeți de ce apare. Dacă observați un tipar în gândurile voastre, întrebați-vă de ce. Meditație pentru claritate. O oglindă. Când tu te schimbi, și lumea din fața ta se schimbă. Cartea asta se aseamănă cu una dintre cărțile Justiția din acest set de cărți și iată că la întâmplare era temperanța pusă aici sus, deci este nevoie de echilibru. Medităm pentru echilibru. Dacă se aud zgomote în fundal, îmi cer scuze, am geamul deschis, auziți probabil și greierii. E foarte bine ce auzim natura. De mult n-am mai auzit-o. Cu bombardamentul fonic din timpul zilei, aproape că nu mi-aud gândurile. Schimbare și progres. Lumea se schimbă, voi vă schimbați, relațiile se schimbă. Suntem într-o călătorie, sunteți într-o călătorie, cineva călătorește, cineva care se gândește la voi acum, este pe drumuri.
sau se gândește să inițieze o acțiune. În aceeași măsură și s-a auzit o cheie de la mașină pornind, cineva care se gândește la voi acum se uită în trecut, se uită în amintiri. Se uită în amintiri la ce a fost. Cu o ușoară părere de rău, cu pasiune pentru unii dintre voi, cu iubire pentru alții dintre voi și cu un nivel de înțelegere pentru alții dintre voi. Am oftat, să știți. Decembrie. Avem arhetipul lui Jupiter aici, care intră în retrogradare, acum în septembrie, în Taur, alături de Uranus, care este tot în Taur. Avem Capricornul sau pe Saturn, care este în retrogradare în Pești. Avem Gemeni sau pe Mercur retrograd, acum în momentul vorbirii. Și avem Racul, guvernat de Lună, și vom avea o serie de eclipse pe care le vom resimți. Axa relațiilor tradiționale este zguduită, axa identității la nivel de sens al sinelui este zguduită, mai ales la nivel de umanitate și de lume în care trăim. Februarie, iată, vărsătorul, unde îl vom avea pe Pluto. În Capricorn îl avem acum pe Pluto în retrogradare, deci am numit deja 4 planete în retrogradare, care spun că trebuie să ne trezim cumva, să reevaluăm situația, fie că vorbim despre relația voastră de iubire, fie că vorbim despre statutul vostru financiar sau despre partea financiară a vieții voastre, fie că vorbim despre sufletul vostru și cine sunteți voi aici. Avem Peștii și Fecioara, din nou, 2 semne unde se regăsesc în acest moment planete retrograde, respectiv Mercur în Fecioară și Saturn în Pești. Și mai avem Leul, unde o avem pe Venus retrogradă în Leu. Se corelează puțin informația. Totul este abramburit, totul este pe dos, totul este în retrogradare. Ce înseamnă retrogradare când auzim cuvântul? O echipă de fotbal retrogradează dintr-o ligă în alta. Nu știu cum este la fotbal, mea culpa domnilor, nu urmăresc, dar presupun că înainte de a retrograda li se dă cumva o șansă sau au un meci decisiv. Gândiți-vă că acest lucru se aplică și pentru noi la nivel de relații, la nivel de plan financiar, la nivel de viață socială și la nivel de umanitate. Suntem în retrogradare, da sau nu? La nivel de axa destinului berbec-balanță. Cine sunt eu și care mi este identitatea? Cine sunt eu pentru tine, dragul meu sau draga mea? Iar persoana de la celălalt capăt al firului se uită înapoi și se uită, credeți-mă că se uită, și se întreabă pentru foarte mulți dintre voi, chiar și dacă nu mai au poate sentimente de iubire intense, când numele vostru intră în conștiința lor într-un anume moment din spațiu și din timp, pentru voi au dat niște cuvinte alocate. Cine sunt eu în raport cu tine? Ce am făcut acolo? Toate aceste lucruri vor ieși la suprafață pentru că un nod sud apasă. Este ceea ce noi am făcut și nodul nord în berbec este ceea ce trebuie neapărat să facem. Ne împinge, ne strânge așa cureaua și știm că este un zvâc acolo și o nevoie. Să începem ceva, fie să începem de la capăt, fie să începem un alt drum și apoi se vor separa liniile temporale. Cineva poate veni către voi de dor și nici nu v-a scos din minte, să știți. Am luat acest set de cărți foarte modern și urban așa, din apăsarea asta socială pe care o resimt. M-a bulversat astăzi informația
de la actualități, cum se spunea pe vremuri. La nivel de relație, la nivel de plan material, la nivel de plan emoțional. Să vedem ce mesaje apar, ce puteți voi face sau care sunt lucrurile de care puteți ține cont. Nu există om neputincios. Există doar om care a fost făcut să creadă că este neputincios. Să vedem. Avem magicianul. Iată, nu există om neputincios. 9 de cupe. Cavalerul de spade, 7 de spade și regina de cupe. Vindecare de durere, vindecare de trădare. Și discutăm deschis despre asta. Un cal. Unii dintre voi, atenție, în acest moment sau zilele acestea sau până la jumătatea lunii septembrie, la achiziții de mașini, imobile, schimbări în afaceri, contracte semnate, am spus și ieri, discuții, strategii. Unii dintre voi vă vindecați și înțelegeți o strategie. Omul la care vă gândiți voi are o strategie. S-ar putea să încerce să vă păcălească pe unii dintre voi sau să aibă un discurs care poate este întocmit, să spunem, pe hârtie anterior, intenționat pentru ca voi să faceți ceva anume. Energia generală este că puteți avea parte de iubire dacă ajungeți în punctul în care vă controlați gândurile, acțiunile și emoțiile. Să nu reacționați. Să permiteți schimbarea în viața voastră. Să vedem. Pentru cei singuri. Prima carte, 7 de spade. Ce vă aduce aici? Un hierofant, preotul înalt întors. Nu aveți convingerea că voi vă mai găsiți perechea. Nu aveți convingerea că voi puteți avea parte de o relație. Sau o refuzați. Din subconștient. Nu sunteți efectiv conștienți că refuzați prin energia voastră o relație. Nu aveți încredere în stabilitate și totodată aici unii dintre voi nu v-ați desprins de relația voastră anterioară. Pentru cei care sunteți separați, ce a însemnat 7 de spade aici pentru voi și ce va duce? Pentru unii dintre voi a însemnat o binecuvântare. A însemnat că trebuia să vă separați pentru că erați într-o relație toxică, erați într-o relație egotică, erați într-o relație care nu vă aducea bucurie și care vă priva de vitalitate, de esența vieții. Altora dintre voi vă poate aduce sfârșitul autosabotajului, adevărul, vă poate aduce conștientizarea omului de care v-ați despărțit, că voi doi puteți fi un întreg împreună. Aici poate v-ați despărțit din cauza copiilor, copiii au fost în discuție în separarea voastră și s-a tot construit așa piramidal efectul. Pentru cei care sunteți căsătoriți sau într-o relație stabilă, 7 de spade spune când jos, când sus. Sau este doar o perioadă. Sau poate traversați acum o perioadă în care v-ați simțit poate mai puțin norocoși și cu cine să ne certăm dacă nu cu cel de lângă noi care vrea nu vrea ne permite
sau ne este la îndemână. Deci aici pentru voi, dragii mei, 7 de spade aduce vești mai bune, aduce schimbare. Ieșiți din 7 de spade, ieșiți din stres, ieșiți din sabotaj, ieșiți din minciună, puteți afla lucruri unul despre celălalt sau puteți discuta cu sinceritate. Să vedem mai departe ce aduce acest cavaler de spade. Un magician întors. În timp ce aici magicianul este în poziție corectă, persoana voastră dragă se simte neputincioasă. Vedeți? Pentru foarte mulți dintre voi, inspirați celuilalt neputință. Nu vă știu viețile fiecăruia dintre voi în amănunt, dar persoanele care vă sunt în preajmă, și dacă sunteți într-o relație de parteneriat, și dacă v-ați despărțit, și dacă sunteți singuri, cumva inspirați așa la prima impresie neputință oamenilor din jurul vostru sau nu sunteți abordabili. Da, poate este o haină pe care o îmbrăcați ca mecanism de apărare, dar la o primă percepție oamenii așa vă simt inabordabili. Și atunci ar trebui să meditați un pic, să reflectați un pic și să cedați un pic, să fiți mulțumiți, să faceți pace așa cu ziua asta, cu viața asta, cu lumea în care trăim și să vă bucurați puțin de ea, pentru că pe lângă faptul că merită, suntem toți, fiecare dintre noi, un catalist al schimbării. Ce avem în continuare pentru magician? 7 de bâte. Aici la magician ne folosim puterea, avem puterea să acționăm, avem puterea să ne plasăm intenția și avem puterea să emitem emoția corectă. Doar că ne încurcă 7 ăla de spade care ne spală așa cumva ușor creierul și ne bagă în convingerile noastre proprii să ne autosabotăm. Pentru alții dintre voi aveți impresia că persoanele la care vă gândiți voi acum au scăpat prea ușor. Sau că lor le este mai ușor. Bine că ție ți este așa de ușor. Sau bine, lui ei i-a fost ușor. Ceva de genul acesta. Și când spunem treburile astea, este ca o reacție. Pentru alții dintre voi, 7 acesta de bâte vorbește despre faptul că puteți continua, că aveți capacitatea să vă adunați și să mergeți mai departe, fie să inițiați o conversație, fie să vă deplasați într-o anumită direcție pe care o doriți, fie să faceți o călătorie, fie să intrați într-o relație, pentru că urmează 8 de bâte. Ce înseamnă, uite, regina de cupe pentru cei singuri? Un 3 de bâte întors. N-am nicio speranță că mai găsesc pe cineva sau nu-mi trebuie sau și înainte dacă am avut, lasă că m-am convins deja. Dar sufăr de singurătate. Sau dacă v-ați despărțit și spuneți nu mai are loc trecutul aici, vedeți că implicit intrați în categoria omului singur și atunci rămânând blocați în trecutul vostru, în etapa de a mă fi despărțit de cineva, nu puteți avea parte de o nouă iubire, pentru că niciodată cui pe cui nu se scoate, deși zicala este invers, pentru că un cui a făcut acolo o gaură pe care alt cui nu o poate umple 1 la 1. Mulajul nu-i perfect. Pentru cei separați, regina de cupe aduce faetonul. Merg înainte. Merg înainte către schimbare, merg înainte pentru că am puterea să inițiez o discuție cu omul ăsta, nu știu, mă duc peste mări și țări, îl găsesc și în vârful muntelui și clarific situația pentru a nu mai rămâne agățate energetic, pentru că rămânem agățați energetic de persoanele acestea. De aceea nu se întâmplă nimic în viața noastră, pe lângă multe alte motive. Avem calea liberă. Calea liberă. Aici este nevoie de transformare interioară și apoi și exteriorul se transformă. Pentru alții dintre voi,
Aici este calea liberă pentru ca omul la care vă gândiți voi să realizeze, da, tot ce am vorbit aici. Se uită în suflet, în memorie și revizuiește ca într-un film ce s-a întâmplat acolo și își redescoperă sentimentele. Unii dintre ei reiau comunicarea cu voi. Iar pentru cei căsătoriți sau într-o relație stabilă, asul de bâte. Aici la voi, când relația este una stabilă sau de lungă durată sau de căsnicie, acel 7 de spade poate însemna și-a cam pierdut interesul față de mine. Noaptea când ne așezăm în pat suntem cam spate în spate, ce s-o întâmpla, oare mă înșeală? Nu, este doar flacăra aici de vină. Flacăra e prezentă, dar cumva din cauza acelui cavaler de spade, care înseamnă multă discuție, multă ceartă, multă apăsare, mult stres cotidian la nivel de relație sau la nivel de familie, uite că se cam pierde. Sau oboseala. Așa că aveți pastila fericirii aici. Puteți să vă regăsiți pasiunea în cuplu. 9 de cupe pentru cei singuri. Este un paj de bâte pe dos. Aici este o lipsă de intenție. Și dacă vreți o relație, cumva vă opriți din drum, parcă vreți și nu vreți. Sau nu vă este clar ce vreți. Sau pentru unii dintre voi aveți așa în minte un prototip. Dar eu vreau pe cineva care să stea așa aproape de casă, care etc. Cu cât ești mai specific așa în ideea asta de materializare, cu atât mai grea devine, pentru că de multe ori ceea ce vrem noi și ne imaginăm noi nu este potrivit pentru noi. Și materializarea înseamnă alături de mine, mulțumesc că este cel potrivit mie, alături de care relația să fie ușoară, să existe respect, să construim împreună și să creștem împreună. Pentru cei în separare, 9 de cupe aduce 4 de spade. Undeva cândva, când erați voi un cuplu, ați dorit liniște și liniște ați primit. Exista acel cavaler de spade acolo, exista o gelozie, poate mă înșel, poate nu mă înșeli, poate discuții, poate relații, poate suspiciuni că stai cu telefonul în mână sau treburi de genul acesta și v-ați dorit liniște și liniștea s-a întâmplat. Pentru alții dintre voi ați avut de-a face și aveți încă în continuare cu niște oameni care nu prea sunt conștienți de sine, ușor inconștienți. Personalitatea lor nu este la fel de puternică ca a voastră. Și atunci au acționat irațional, ca un cavaler de spade. Pentru cei căsătoriți, 9 de cupe, vrea apropiere. Nu mai vrea să stați așa unul pe un colț al canapelei și celălalt în cealaltă direcție. Vrea apropiere și apropierea se produce. Uite că vă împăcați, uite că, nu știu, planurile pentru toamna asta sau toamna asta pentru voi înseamnă apropiere. Înseamnă cumva o schimbare, o nevoie de a vă apropia. Și am spus toamna pentru că este fix după colț. Și da, se iese din această tăcere, izolare, fiecare cu viața sa. E un as de bâte acolo care aduce bucurie pentru voi. Să vedem aici mai departe la nivel de relații. Pentru cei singuri o carte. Un as de monede întors. Să știți că energia voastră refuză din cauza că, am mai spus într-o citire, voi nu credeți în cai verzi pe pereți. Încercați să mergeți cu vântul acesta al schimbării. Da, rămâneți ancorați în realitate, dar dați-vă vouă o șansă, nu lor, pentru că voi spuneți ei, dar nu. Jung a spus, și nu numai Jung. Cel mai mare dușman al omului este omul însuși. Vouă vă faceți rău, de voi vă este teamă, nu de cel care poate vă curtează și vă place, pentru că aici este cineva cu o ofertă pentru voi. Aici cineva vă curtează, aici cineva vă place, dar bate la o ușă închisă. Pentru cei separați, o împărăteasa
întoarsă, nu sunt toate cărțile întoarse. Aici trădarea a fost că persoana la care vă gândiți voi nu v-a mai apreciat. Nu v-a mai apreciat sau nu ați mai fost de ajuns pentru cineva. Și voi v-ați simțit cumva inutili, neputincioși și dați la o parte. Pentru voi, în acest context, s-a creat un dezechilibru hormonal aici. Dacă sunteți femeie, ați început să secretați mult testosteron și pentru domni invers. Ați intrat în energie feminină, domnii, ați intrat în energie masculină, doamnele, și s-a creat un talmeș-balmeș. N-a mai știut nimeni ce se întâmplă acolo și s-a stricat echilibrul dintre masculin și feminin sau dintre electric și magnetic. Persoana la care vă gândiți voi vă poate vedea ca pe împărăteasa, pe semne că asta își amintește, se întâmplă ceva în viața sa prin care își amintește, un lucru mărunt îi aduce aminte și de acolo se creează un lanț de amintiri care vă repune pe tron la statut de împărăteasă. Comportați-vă ca atare. Intrați în energia potrivită. Pentru cei căsătoriți, avem regele de monede. Aici cam amândoi ați vrut să conduceți și pentru că nu v-ați putut conduce reciproc, v-ați condus singur viețile și cumva ați făcut o competiție internă care reușește mai repede sau care e mai bun dintre voi doi și acolo de aia s-a stins flama. Plus că aici au mai existat niște discuții la nivel financiar sau la nivel de rutină în casă, care se pot ameliora pentru că vântul schimbării vine și pentru voi aici cu transformare. Pentru cei singuri, atracție. Cineva este atras de voi și poate pentru că simțiți acest vibe energetic, poate mai sexual, de aceea vă temeți ca nu cumva să fiți tratați necorespunzător, poate. Sau sunteți voi foarte atrași de persoana respectivă și vă ascundeți. Pentru cei care sunteți în separare, în curând, trebuie să decizi cu claritate ce vrei exact, pentru că ceea ce vrei vine către tine. Nu vă este clar, v-am spus, aici există ambiguitate și confuzie. Te vreau și nu te vreau. Te-am iubit, dar m-ai rănit. Nu sunt compatibile în manifestare acest gen de propoziții. Ori te iubesc și trecem peste, ori m-ai rănit, nu pot să trec peste, mergi pe drumul tău pentru a putea deveni o persoană singură și pentru a putea să-mi găsesc și eu jumătatea. Toți avem nevoie de companie și toți avem nevoie să trăim în comunități. Pentru cei căsătoriți, retreat. Da, dragii mei, voi ați fost atât de ocupați fiecare cu bucățica lui din cuplu, cu rolul său din cuplu, încât v-ați deconectat dar unul față de celălalt. Ei, este vremea să vă apropiați unul de celălalt și să vă îndepărtați de sarcinile zilnice pe care le aveți sau să vă luați o mică vacanță sau, nu știu, să faceți lucruri împreună, vedeți un film împreună, măcar de mâncat să mâncați împreună. Să mergem mai departe la planul material. Pe planul material, la nivel de plan material, avem așa: 8 de bâte, 5 de spade, asul de spade, 3 de cupe. Se umple cupa abundenței. Semnați un contract. Atunci când nu credeați că se mai semnează. Primiți acel telefon pe care îl așteptați. Atunci când nu credeați că îl mai primiți. Rezolvați o chestiune financiară fix atunci când ați crezut că nu mai aveți nicio soluție. Se pun în mișcare niște acțiuni aici, însă lăsați gândurile și loc energiei să se manifeste. Nu mai gândiți și răzgândiți și nu vă mai îngrijorați și nu vă mai stresați la extrem. Știu cum este cu stresul, știu cum este cu gândurile, dar la un moment dat eu spun, ei, fie ce-o fi. Fix așa, fie ce-o fi, pentru că avem asul de spade care găsește calea, care aduce adevărul, care aduce semnătura
și 3 de cupe, care în acest tarot este abundența. 8 de bâte, vești din afară, o posibilitate de relocare din oraș, din țară sau de la locul actual de muncă. Dacă sunteți în perioada în care v-ați retras, chiar și așa, ceva vine către voi. Niște acte care vă aduc abundență. Nu știu, actele acestea vă aduc abundență. Să spunem că aveți o sumă de bani, vreți să cumpărați ceva, o aveați pregătită, ei, căutați cu atenție că veți găsi undeva produsul acela mai ieftin și banii care vă revin și trebuiau dați, vin către voi înapoi. Abundență. Și asta înseamnă mulțumire. Dar nu primesc alții în plus. Dar uite, i-am economisit pe aceștia. Schimbăm percepția în perspectivă. Ce aduce 8 de bâte aici? 8 de bâte, 8 de bâte. Când nu credeați că se mai rezolvă, se rezolvă. Vești. La nivel de plan financiar, lucrurile sunt în mișcare cu banii. Ce aduce 5 de spade aici? O necunoscută. Nu știați exact ce se... Frământare. Nu știați ce se întâmplă. Când se întâmplă? Stau în stres, se mai întâmplă, primesc telefonul, rezolv, cum rezolv. Veți rezolva. Fix când veți înceta să vă puneți întrebarea. Ce aduce 3 de cupe aici? Bucurie, banii, soluția, rezolvarea. Ce aduce asul de spade aici? Regele de monede. Soluția, ajutor de la o persoană. Primiți un apel telefonic de la cel care urmează să vă angajeze sau de la următorul angajator, să spunem. Primiți o veste de la această persoană de la instituția statului care vă dă niște vești bune, vă scutește de o taxă, de un impozit. Primiți o veste de la autoritatea statului că primiți viza, că se rezolvă niște chestiuni legate de acte. Primiți bani înapoi pe un bilet de avion care a avut o amânare, o solicitare, niște bani care vi se cuvin. Reușită. La nivel de plan emoțional avem pajul de cupe, 8 de cupe, împărăteasa, 9 de bâte și 9 de spade. La nivel emoțional vă simt epuizați, v-ați dat bătuți. Să tot vreți ca lucruri bune să vină către voi și ele să nu vină, pentru că știți că meritați. Sau poate unii dintre voi sunteți programați de mici să credeți că nu meritați. Programați cu ghilimele de rigoare, la figurat, evident. Ați avut o viață în care cumva ce s-a întâmplat în mediul vostru înconjurător v-a făcut pe voi să credeți că voi nu meritați sau că nu sunteți demni de iubire. Energia cărților aici vă spune că meritați iubirea. Unii dintre voi aveți o traumă de abandon. De ce trebuie să stea copilul la bunica și nu la părinți? În mintea unui copil nu înțelege că bunicii își iubesc nepoții. Copilul știe doar că vrea la mama și la tata, pentru că nu înțelege gradele de rudenie, oricât de mult le-am explicat. Înregistrează rană de abandon, înregistrează rană de trădare, de umilință dacă e mințit sau dacă ieșim din casă pe ascuns, să nu știe el că e mic, lasă-l că nu înțelege. Înțelegem, pentru că suntem suflete mari în corpuri mici și ne reamintim cum e să fim pe aici. Vă îndepărtați și vă eliberați de stres și de risipă de energie. Și în sfârșit vă găsiți o bucurie. Apare ceva. Pentru alții dintre voi aici stresul pe care îl aveți este legat de copii sau de un copil pe care trebuie să-l susțineți și care până la urmă reușește. Alții dintre voi aveți dor de copil care este cu bunicii acasă. Poate nu sunteți în același loc, în aceeași țară și asta înseamnă că reușiți să vă aduceți și copilul unde sunteți voi, pentru că veți avea cum.
La nivel medical, stres. Văd mâini tremurânde, pe undeva lacune de memorie. Să știți că și zahărul face asta. Zahărul procesat. Articulații, coloana, șoldurile, bazinul. În bazin se strâng emoțiile noastre, pozitive, negative, și acolo ați acumulat tot stresul și aveți așa o apăsare, mergeți greu. Acolo e chakra de bază, acolo se activează rana, acolo, la bazin, prin chakra de bază, din copilărie. Întrebați-vă ce trăiesc astăzi, este trauma mea sau am preluat-o pentru a o vindeca. Ce înseamnă 9 de spade și 9 de bâte aici? Justiția, eliberarea, conștientizarea, dreptatea pe care o puteți obține. Ce înseamnă 8 de cupe? Vă îndreptați către dreptate, vă îndreptați către ridicarea poverilor de pe umerii voștri. 8 de cupe. 3 de bâte. În sfârșit răsare soarele. În sfârșit mă eliberez, în sfârșit uite că vin vești bune către mine, pentru sufletul meu. Uite, în sfârșit respir ușurat, pajul de cupe, vorbe dulci, mă împac poate cu cineva, cu mama poate. Pentru pajul de cupe, ce clarificare avem? Temperanța, echilibru, se echilibrează situația, vă calmați, vă liniștiți. Pentru împărăteasa ce avem? Asul de monede, stabilitate, siguranță pentru foarte mulți dintre voi, siguranță. Chiar și siguranța zilei de mâine, chiar și siguranța că veți rezolva ceva, pentru că veți avea puterea să o faceți, aveți toate lucrurile la îndemână, cunoașteți oamenii potriviți, vă puteți vindeca, puteți găsi banii de care aveți nevoie pentru tot ce aveți voi nevoie acum. Talismanele. Energia aceea, 7 de spade și cavalerul de spade aici, rana de umilință, care este o karmă pe care ați atras-o în viața voastră la nivel de parteneriate, uite, pentru că așa s-a întâmplat cumva în copilăria voastră. Și nu vorbesc doar de mama și de tata. Pe vremuri se stătea la grădiniță la internat, unde nu înțelegeai ce faci pe acolo, dacă erai conștient, dar tu știi clar că, cel puțin olfactiv, la nivel senzorial, nu aveai pe cine trebuie lângă tine. 8 de spade, închisoarea minții. Puteți să vă controlați mintea prin a vedea și prin a observa ce gânduri aveți. Controlul minții în anii ce urmează va fi cheia. Controlul emoțiilor va fi a doua cheie și controlul acțiunilor a treia cheie, tot Sfânta Treime. Relaxare. Unii dintre voi încă plecați în vacanță, reușiți pentru că v-ați dorit, alții dintre voi vă liniștiți pentru că rezolvați ceva legat de sănătate, alții dintre voi înțelegeți niște lucruri sau în sfârșit vine în sufletul vostru o liniște. Pentru alții dintre voi, uite, vorbeam despre copii, copiii reușesc, se liniștesc, se eliberează și ei de provocările pe care le aveau. Fie ce-o fi, exact cum am spus că spun și eu, atunci când simt că nu mai pot și îmi dau seama că, uite, mai pot puțin, fie ce-o fi, adică las lucrurile să se întâmple, în vis vi se arată lucruri, da, uite, unii dintre voi călătoriți, cu iubire, din iubire, pentru iubire, cu familia, credința, și ce ne va fi testată. Pasărea Phoenix, schimbare totală, generală a stării voastre, acum când urmăriți clipul, apare. Cheia să rezolvați ce aveți de rezolvat, puterea, dar și energia vitală. Aveți ajutor, uitați-vă după semne, ușor. Penele de la păsări pe jos,
un măr, cunoaștere, informație. Veți cunoaște pe cine trebuie să rezolvați ceva, obțineți informația mai ușor decât credeați, pe unde mergeți voi, pe la ghișeu, pe la casa de pensii pe aici, pentru niște semnături, pentru, nu știu, clarificare, pentru niște plicuri. Era timpul, este ceea ce aud. Era și timpul. Pentru unii dintre voi aici sunt cuvinte de iubire, da. Sunt cuvinte de iubire, exact cum am spus aici. Sunteți pe buzele cuiva. Avem semnele Vărsător, în mod evident, Taur și Scorpion. Taur, stabilitate, lucrurile merg încet, se urnesc mai greu, dar și când se urnesc. Taurul este un semn al abundenței, Balanța, pentru că am vorbit despre ea, Nodul Sud, Karma, sau cum e spusă, suma experienței. Aveți experiență să traversați toate peripețiile astea, să le anulați de tot. La inițiale avem P, A, D, E și Z. Atenție la pedale, la mersul cu bicicleta, dacă mergeți cu bicicleta, la pedala de la mașină, la circuitele de la mașină, v-am spus la mașină, pad. Lucrați la calculator, pe biroul vostru sau, nu știu, unii dintre voi căutați ceva. Căutați pe masă, este cumva ascuns sub masă, pe masă, acolo, pe un birou, undeva, pe o etajeră, nu știu cum să o denumesc, pe o comodă, o convorbire telefonică care se inițiază. Pentru alții dintre voi odihnă este necesară. Sau de ce ai dormit, de ce nu m-ai căutat, de ce n-am vorbit de atâta timp, ce-o face, de ce m-a blocat. Aflați. Ape. Semne de foc, dar și ape. Ori mergeți în concediu undeva pe lângă o apă, sau vă spun doar să fiți atenți la apă, la inundații. Atenție la dobânzi, uite, scadențe, dacă faceți vreun credit, când îl semnați, fiți atenți ce semnați. Contractele alea sunt făcute nu pentru noi. Paza bună, ochii mari, de 3 ori, de 10 ori citiți. Nu semnați nimic până nu citiți de 10 ori. De pază, cineva e de pază, cineva e de gardă, cineva e la serviciu, cineva e de serviciu. Când aflați niște vești care vă bucură, de la A la Z, e un cerc complet. Cineva își poate reveni la normal. Unii dintre voi, atenție la inamici ascunși, sau atenție la niște lucruri care vă pot surprinde, mai ales în rândul prietenilor. Ceva și cineva nu este ceea ce pare. Iar pentru alții dintre voi aveți legătură cu ceva, Asia, Africa, cuiva e frică. Semne de pește aici, rac, gemeni, fecioară. Alții dintre voi, atenție la cum înregistrați facturile și la plăți. La ce plătiți? Fiți atenți la ce plătiți. Sau la plăți, dacă astea vă frământă, le rezolvați. Și cam atât, dragii mei. Sper să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și să ne reauzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!